Ferice de cei care plâng, căci ei vor fi mângâiați. Matei 5:4. Toți cei care cu zel se străduiesc pentru victoria asupra lor înșiși, a lumii și a păcatului, vor avea cu siguranță un număr suficient de căderi pe cale, care să le asigure experiența considerabilă în plângerea pentru aceste abateri, dacă inimile lor sunt în atitudinea potrivită față de Domnul. Plină de har este, într-adevăr, făgăduința dată acestora. Ei vor fi mângâiați. Domnul nostru îi mângâie pe unii ca aceștia cu asigurarea că El ține seama de lacrimile, precum și de eforturile lor de a se opune păcatului, dar și că El îi pregătește astfel pentru împărăție prin experiențele prezente și dezvoltarea caracterului.